mie nu-mi place să mâncăm două zile același lucru. Prefer să gătesc zilnic ceva nou. Bine, hai maxim la două zile. Dar oricum zilnic fac câte un mic desert, o atenție, ceva. Așa îmi place mie să-mi răsfăți năzdrăvani. Cu opțiuni diverse, zi de zi. Și în plus fac cum fac și întotdeauna reușesc să maximizez bugetul. De exemplu, dacă am un pui, ce nu folosesc la o mâncare, folosesc la alta. Pieptul intră la paste, spatele și aripile la supă și copanele la cuptor. Câteodată fac și un meniu, ca să fie totul mai fancy, așa. De unde mă inspir? Păi e simplu. În timp ce bucătăresc, mai arunc un ochi pe câte o revistă, un catalog, ceva. Așa sunt eu, mai multitasking. De exemplu, în timp ce vorbeam cu voi, v-ați prins că am curățat un cartof? O să mă gândesc mai târziu ce fac cu el. De exemplu, zilele trecute răsfoiam un catalog și am văzut doi tineri îndrăgostiți. Așa m-am emoționat și m-am gândit imediat la doi porumbei. Uite, mesaj de la Lidl Plus. Ofertă la lapte. Porumbei, lapte, lapte de pasăre. E un dulce pe care nu l-am mai făcut de mult, ne place tuturor, nici nu e greu, de ce nu? Da. Deci fix așa, nu știi niciodată de unde-ți vin ideile. Și în bucătărie, ca și în artă, ai nevoie de muze. Și muze sunt peste tot. Trebuie doar să știi cum să le scanezi. Și da, pentru mine Lidl Plus e una dintre muze. E chiar o muză care face și economii. Deja mă gândesc la meniul de mâine. Instalează-ți și tu noua aplicație Lidl Plus și activează-ți toate avantajele în plus la cumpărături. Cu Lidl Plus ai și mai multe prețuri cu minus. Lidl merită să fii surprins.